lucrat, pentru că nu am avut alte propuneri înainte de a participa la alegeri. Am acceptat să fiu pe lista acestui partid, fiindcă îmi doresc că toate reformele care au fost începute de către guvern să continue, fiindcă consider că sunt reforme foarte bune pentru cetățenii Republicii Moldova, ele trebuie duse până la sfârșit. Îmi doresc ca Republica Moldova să se dezvolte economic așa cum a făcut-o până acum, chiar și mai bine. De aceea, cred că este cazul să ne luptăm pentru viitor nostru și acest lucru presupune să participăm în viața politică. De nenumărate ori ați spus că nu sunteți omul lui Vladimir Plahotniuc. Acum lucrurile se schimbă. I-am spus că nu fac parte din Partidul Democrat. Am zis că partidul mi-a făcut o propunere acum și am acceptat această propunere să fiu pe lista de partid. Nu sunt membru de partid. Dar v-am zis că susțin aceste reforme care au fost începute și îmi doresc aceste reforme să fie duse până la bun sfârșit, fiindcă fac parte dintr-o echipă a guvernului tehnocrat. Am văzut aceste reforme din interior și cred că sunt reforme foarte bune pentru cetățenii din Republica Moldova. Ați ajuns și ministru la o propunere a democraților. Păreți ușor de convins. Eu sunt cetățeană Republicii Moldova și îmi doresc ca Republica Moldova să fie o țară prosperă și atunci când există o posibilitate ca eu să mă implic și să fac schimbări ca țară în care noi trăim să aibă reforme și să lucrurile să fie schimbate spre bine, întotdeauna voi accepta. De ce aderai la partid? Nu, am zis că nu mi-a propus să devin membru de partid. Mi-am propus să particip la reformele care s-au început în țară. Și candidați și pe circumscripție sau nu, doar așa? Nu candidez pe circumscripție. Dacă aș fi candidat de circumscripție, v-aș fi spus că voi participa independent la aceste alegeri, dar nu mi-am propus acest lucru. Am primit oferta să fiu pe lista partidului, am analizat-o și am acceptat-o și voi merge în continuare. Și dacă ajungeți deputat, ce vă propuneți? Când voi ajunge deputat, vom discuta. Din partea cui ați primit această propunere? Din partea Consiliului PDM și am acceptat această. Oricum, prima discuție cu cine a fost? Cu liderul însuși? Nu cred că doar liderul decide în acest partid. Este un partid care funcționează după schema clasică a oricărui partid. Aceste decizii se primesc la nivel de adunări, la care eu nu am participat, dar propunerea mi s-a făcut din partea secretarului general al partidului. Dar dumneavoastră în ce relație sunteți cu liderul Vladimir Plahotniuc? Cred că asta nu se referă la faptul că eu voi participa pe lista partidului sau nu. Îl cunosc pe domnul Plahotniuc, am zis nu o singură dată, am avut ocazia să mă întâlnesc cu el la fel nu o singură dată. Acum s-au intensificat relațiile? Sunteți mai. Eu sunt membru a guvernului și relațiile mele sunt intensificate cu domnul Filip, fiindcă avem de muncit pentru ca guvernul să meargă înainte, iar reformele începute să fie realizate. Mulțumesc!